Dați-vă cu promovare lui Izna Pliana pentru cuvintele video al meu. Dorește promovare, iată ce trebuie să faci. Și da. Și am trebuie să precizez că trebuie să fie abonat. Să dai like la ce zice clip. Bine. Deci e o lingură. Mă rog, să încep. Izna Pliana are un canal foarte drăguț. Da. Un canal drăguț și are întotdeauna uit câți abonați are cineva. Contează, dar abonați-vă la ea și participați dacă fac acum. Da, participați cu cuțile ei și dați like-uri. Și da. Ok, sper că da. E bună promovarea.